Bună tuturor! O metodă de a detensiona foarte bine ceafa după ce ne-am trezit de dimineață. Să zicem, am dormit suciți, ne-am băgat umărul sub pernă, perna n-a fost una foarte, foarte bună, am avut o noapte destul de agitată și ne trezim anchilozați. Și atunci eu vă propun niște exerciții interesante de întindere, în așa fel încât să fiți mult mai elastici. Și atunci, cu mâna stângă sau dreaptă ne tragem capul, îl ducem cât mai aproape de umăr, apoi arcuim de câteva ori. La fel procedăm și în partea cealaltă. Tragem foarte bine și arcuim. Ne va dura până sub omoplat. Lăsăm capul lejer, întindem umerii și apoi ducem capul spre față. Bărbia în piept până doare între omoplat și apoi îmi duc capul spre spate și arcuiesc bine. Acest exercițiu vă va ajuta să vă oxigenați foarte bine zona cefei, să trimiteți nutrienți către mușchi, în așa fel încât să nu mai aveți senzația de amorțeală. Până data viitoare, multă sănătate și voie bună!